te uiți ca prostul la unii dintre candidați, niște neaveniți, niște nei ca nimeni, indivizi fără nicio legătură cu școala, cu educația, cu bunul simț, cu morala, cu respectul și buna credință față de cetățeni, uneori cu bani mulți, fără nicio legătură cu respectarea legii și, cu toate astea, au ajuns să fie candidați. Vai, mama noastră, ne mai întrebăm de ce merge țărișoara asta așa cum merge. Vedem tot mai des, cu cât se apropie finalul de campanie, cum unii dintre candidați au ajuns la punctul forte al campaniei electorale: potol grețos, băutură și manele, oferite cu generozitate tuturor celor care sunt în stare să pună un vot în urnă, cu care să facă mai accesibilă către sufletele oamenilor oferta electorală. Care ofertă, veți spune? Amețeala aia demagogică de idei fără logică, fără suport financiar și într-o devălmășie strigătoare la cer, nu numai grație dezacordurilor gramaticale rostite de 5 ori la 3 propoziții simple. Nu știu dacă alegătorii români realizează dramatismul acestei situații, încotro merge România și cum se scufundă ea pe mâna aleșilor votați pe bază de mititei, fleici, bere și manele. Dacă Traian Băsescu, cel care ne înnebunise de cap cu reforma clasei politice în urmă cu 5 ani, prin introducerea votului uninominal, așa și-a imaginat-o, e grav de tot. E dramatic. Chiar dacă guvernul Victor Ponta a venit cu o reglementare legislativă menită să combată mita electorală, nei ca nimeni face tot ce știe el. Chiolhanurile, pomenile electorale și încă nu a venit preziua și ziua votului, când trebuie să ne așteptăm la orice. Printre candidați sunt oameni care consideră că totul este de vânzare și că fiecare om are un preț al lui. În aceste zile și în cele care vor urma până la alegeri se va negocia. Cu cât se cumpără un vot, cu 2 mici și o bere, cu o masă mai consistentă în clădirea Căminului Cultural, cu 100 de lei strecurați în palma alegătorului în preziua sau ziua votului, cu niște haine second-hand aduse de afară și dăruite discret de pomană sau chiar niște marfă confiscată de la evazioniști, plus muzica, ca totul să pară în haine de sărbătoare. Evident, manele, ca să se suprapună stilistic cu fenomenul la modul general. După 4 ani de parlament cu mulți oameni compromiși, legea electorală a rămas aceeași, ca dovadă că filtrul accesului în parlament este destul de îngăduitor, de permisiv. Intră cine poate. Situația în România a ajuns cam așa. În parlament intră cine poate, în Românica noastră rămâne cine vrea.